Într-o zi de sâmbătă însorită, în apartamentul familiei Petrov, domnea o agitație obișnuită, dar nu mai puțin confortabilă. În bucătărie, plină de mirosuri de patiserie proaspătă, se ocupa Natalia, o femeie scundă și slabă cu părul castaniu, strâns într-un coc neglijent. Ea frământa aluat pentru plăcinte, iar lângă ea, pe un scaun, stăteau două farfurii, una cu mere aurii presărate cu scorțișoară, cealaltă cu umplutură de carne. Pe fața ei juca un zâmbet, în timp ce asculta râsul puternic al fiicei lor de 10 ani, Olga, și vocea calmă a soțului ei, Andrei. Fetița, cu pijamale îndungi, alerga între camere, trăgând după ea o pătură uriașă, iar tatăl ei, un bărbat înalt cu un zâmbet deschis, se întindea leneș pe canapea. Tată, uită-te, sunt un supererou. Am o pelerină!" striga Olga, învârtind pătură în jurul ei, până când s-a împiedicat și a căzut cu zgomot pe covor. Iată, supereroul a fost demascat, a comentat Andrei cu un zâmbet, ridicând-o în brațe. Olga, râzând, l-a îmbrățișat pe tatăl ei. Nu, doar m-am prefăcut. De fapt, pot să zbor. Își întinse brațele în lateral, ca și cum s-ar fi pregătit să decoleze. Dar tatăl a făcut o față jucăușă. Dar cine ți-a dat permisiunea să zbori? Unde este pașaportul tău de supererou? În acel moment, Natalia a ieșit din bucătărie, ștergându-și mâinile de făină, și s-a așezat pe șold. Așa, eroi, la baie. În jumătate de oră plăcintele vor fi gata, iar apoi mergem în parc. Am planificat totul. Olga, sărind energic, a strigat imediat. Pot să hrănesc rațele. Și să mă dau pe leagăne. Și înghețată. Mami, tati, spuneți că pot să am înghețată. Andrei a suspinat teatral. Ei bine, dacă supereroul va trece misiunea cu cinste, își va spăla mâinile și nu va fura plăcintele până la prânz, atunci înghețata este asigurată. Olga, dând din cap cu importanță, a fugit la baie. Când plăcintele au fost în sfârșit gata, familia, luând un termos cu ceai și o pătură caldă, s-a îndreptat spre parc. Pe drum, Olga povestea cu entuziasm cum colegul ei, Vitia, încerca să găsească o modalitate de a nu face temele și cum ea însăși a salvat eroic hamsterul unui prieten care era pe cale să sară din cușcă. Andrei asculta, dând din cap, adăugând din când în când glume, iar Natalia, zâmbind, privind la fiica ei, i-a amintit, dar nu uita că mâinea e rusă și matematică. Eroismul necesită și disciplină. Olga a suspinat tare. Dar, mamă, parcă tu nu ai învățat la școală. Natalia a chicotit vesel. Am învățat, tocmai de aceea spun. În parc era soare și zgomot, copacii se legănau în vântul ușor, iar de la iaz se auzeau țipetele rațelor. Olga, înarmată cu o bucată de pâine, a alergat imediat spre apă, unde deja erau alți copii. Andrei și Natalia s-au așezat pe o bancă din apropiere. El a scos din geantă termosul, a turnat ceai în capacele paharelor și a suspinat cu satisfacție. Știi, Natalia, uneori mă gândesc că în această rutină se află fericirea. Nu în iahașturi, nu în restaurante elegante, ci în toate acestea. Mirosul plăcintelor, râsetele olgăii, plimbările noastre. Natalia l-a privit cu căldură. Și eu cred la fel. Cel mai important este să rămânem mereu împreună. S-au privit. Și în acel moment, Olga a alergat spre ei, plină de firimituri de pâine, povestind cu entuziasm cum una dintre rațe aproape că i-a mulțumit. De atunci au trecut câțiva ani, iar micuța Olga a devenit școlăriță. Într-o zi obișnuită de lucru, s-a întors acasă, a aruncat ghiozdanul la ușa de intrare, strigând ca de obicei, mamă, tată, sunt acasă. Dar în loc de sunetele obișnuite ale vieții, zgomotul apei din bucătărie, pașii mamei sau vocea tatălui din cameră, a fost întâmpinată de tăcere. Ușor surprinsă, a observat că pantofii mamei nu erau în hol. Fetița a ridicat din umeri, gândindu-se că mama s-a întârziat poate la magazin, și s-a îndreptat spre camera ei. Era pe cale să deschidă ușa, când din dormitorul părinților s-a auzit un sunet ciudat, fie un râs, fie o voce stinsă. Inima fetiței a sărit neplăcut, iar ea s-a apropiat cu prudență. Își amintea că mama a menționat ieri că are o întâlnire de lucru, așa că era puțin probabil să fie ea. Școlărița a împins ușa aproape automat, neavând așteptări de a vedea ceva neobișnuit. Dar imaginea care s-a deschis în fața ochilor ei a șocat-o.
Pe patul părinților se afla tatăl ei și nu era singur. Lângă el, semideschisă, se afla o femeie necunoscută cu părul lung și blond. Amândoi au înghețat, ca și cum cineva ar fi oprit timpul. Fața tatălui a devenit instantaneu palidă, iar el, bâlbâindu-se, a spus: "Olga, așteaptă, nu este ceea ce crezi." Dar fetița nu a mai auzit nimic. Totul în interiorul ei părea că s-a prăbușit. Tatăl ei, cunoscut și iubitor, s-a transformat într-un străin, o persoană teribilă. Fără să înțeleagă ce face, s-a întors brusc și a fugit din apartament, ignorând strigătul tatălui. "Olga, stai! Așteaptă!" Dar el nu a putut să o urmărească, fiind, să spunem, într-o stare nu tocmai decentă. Fiica, sufocându-se în lacrimi, a alergat pe scări, sărind peste trepte. Inima ei bătea cu putere, respirația era întreruptă, iar în minte îi rula un singur gând: cum a putut? Nu s-a dus la prietena ei, nu s-a ascuns pe terenul de joacă, ci s-a îndreptat hotărât spre casa bunicii. Bunica Lidia locuia la 3 străzi distanță, într-un apartament mic și confortabil la parter. Olga știa că bunica o va primi întotdeauna, o va proteja. A intrat în apartament fără să sune la ușă, doar a împins-o, uitând că ar putea să o sperie pe bunică. Lidia Ivanovna, o femeie energică cu părul scurt și cărunt, a ieșit din bucătărie cu o ceașcă de ceai în mână. "Olga, ce s-a întâmplat, fetița mea?" a întrebat ea, observând fața roșie și plină de lacrimi a nepoatei. Dar aceasta nu a putut rosti niciun cuvânt, ci a căzut pe canapea și a început să plângă, acoperindu-și fața cu mâinile. Bunica s-a așezat lângă ea, a îmbrățișat-o cu grijă și a început să o mângâie pe cap, fără a pune întrebări suplimentare. Știa că nepoata va găsi cuvintele singură, când se va liniști puțin. După câteva minute, fetița, suspinând, a început să povestească, bâlbâindu-se și confuz. "Am venit acasă și el era cu o femeie. Nu mama, în camera lor." Bunica s-a încruntat. Fața ei a devenit serioasă, dar și-a stăpânit emoțiile, înțelegând că Olga are nevoie de liniște. "Fetița mea, ai făcut bine că ai venit la mine. Poți rămâne aici cât vrei. Eu și mama ta vom rezolva totul." Între timp, Andrei, punându-se în ordine, suna frenetic fiica, dar telefonul tăcea cu încăpățânare. Deja sunase la Natalia, încercând să-i explice situația, dar soția știa deja totul și era furioasă. "Cum ai putut, Andrei? Ai distrus tot ce am construit. Ți-am spus că Olga vede tot, simte tot, și iată rezultatul." Vocea ei suna plină de indignare. Andrei încerca să spună ceva, dar Natalia a închis, afirmând că se vor întâlni personal seara. Iar Olga stătea la bunica, bea ceai cald cu lămâie și simțea pentru prima dată că lumea ei confortabilă s-a sfărâmat. Nu știa ce va urma, dar era sigură de un lucru: încrederea pe care o avea în tatăl ei dispăruse fără întoarcere. Lidia Ivanovna, ascultând cu atenție povestea nepoatei, devenea din ce în ce mai sumbră. Nu putea să creadă că ginerele ei, Andrei, pe care l-a considerat întotdeauna un tată decent și iubitor, ar putea să facă așa ceva. Dar lacrimile Olgăii și fața ei confuză vorbeau de la sine. Bunica a îndepărtat cu grijă firele de păr care îi căzuseră pe frunte, privindu-i direct în ochi. "Olga, draga mea, înțeleg cât de mult te doare acum, dar trebuie să ai încredere în mine. Vom rezolva asta. Știi că sunt întotdeauna de partea ta." Fetița a dat din cap, încercând să-și stăpânească noi lacrimi, și a șoptit: "Nu vreau să mă întorc acasă. Nu vreau să-l văd. Mama nu merită așa ceva." Vocea ei a tremurat, iar bunica a strâns-o la piept, blestemându-le în gând pe ginerele ei pentru că a dus fiica lui în acest stadiu. Când Olga, în sfârșit, a adormit, ghemuită pe canapea sub o pătură moale, Lidia a luat telefonul și, fără intare, a format numărul fiicei sale, Nataliei. Vocea Nataliei era, ca de obicei, veselă. "Mama, ce s-a întâmplat? Nu ai văzut-o pe Olga?" Nu răspunde la apeluri. Lidia a înghițit, încercând să vorbească calm, dar vocea ei a tremurat trădător. "Natalia, poți veni acum la mine? Este important. Olga este la mine și trebuie să vorbim." În telefon a fost o pauză, apoi Natalia a întrebat îngrijorată: "Ceva s-a întâmplat cu Olga? Este bine?" Lidia a răspuns pe scurt: "Fizic, da, dar trebuie să auzi asta personal."
După 20 de minute, Natalia a intrat în apartamentul mamei, vizibil îngrijorată. A găsit-o pe mama în bucătărie, aceeași în care cândva făcuseră împreună plăcinte, iar acum bea ceai tare, încercând să-și calmeze nervii. Lidia a făcut un gest invitând-o pe fiică să se așeze. Natalia s-a uitat în jur, observând-o pe fiica ei, adânc adormită pe canapea. Mama, ce se întâmplă? Abia își stăpânea nerăbdarea. Lidia s-a uitat la ea cu tristețe și, gândindu-se la fiecare cuvânt, a spus: Natalia, Olga a venit la mine pentru că l-a văzut pe Andrei cu o altă femeie. În dormitorul vostru. Ea a spus totul. Aceste cuvinte au sunat ca un tunet într-o zi senină. Natalia a înghețat, apoi s-a împins brusc de masă, iar fața ei s-a strâmbat de durere și furie. Ce ai spus? Este o nebunie. Olga, poate a înțeles greșit ceva. Lidia a obiectat bâlând, dar ferm. Natalia, știi că Olga nu va inventa așa ceva. Trebuie să vorbești cu Andrei. Natalia a început să se agite prin bucătărie, strângându-și mâinile. Ochii ei străluceau de furie și supărare. Nu pot să cred. Eram o familie. Totul era bine. Cum a putut? Cum? Credeam că ne iubește. Lidia s-a ridicat și a îmbrățișat-o pe fiică, șoptindu-i: Ești puternică, Natalia. Te vei descurca, ca întotdeauna. Acum, cel mai important este Olga, are nevoie de tine. Femeia a dat din cap, respirând adânc, și a spus aproape în șoaptă: Mă voi întoarce acasă. Trebuie să vorbesc cu el. Dar Olga va rămâne la tine. Bine? Lidia a dat din cap în semn de acord, înțelegând perfect că fiica ei va avea o discuție dificilă. Între timp, în apartamentul Petrov, Andrei stătea pe canapea, ținând în mână telefonul, cu care deja suna pentru a 10-a oară pe Natalia după prima conversație scurtă, întreruptă de țipetele ei, dar nu îndrăznea să apese pe apel. Înțelegea că totul a scăpat de sub control. Credea că va putea ascunde mica sa aventură, dar acum totul s-a prăbușit. Inima lui s-a strâns la gândul că fiica lui l-a văzut așa. Cum va putea acum să o privească în osi? Și Natalia. Când ușa s-a deschis și soția lui a apărut în prag, a înțeles că nu va putea evita discuția neplăcută. Natalia a intrat în apartament. Fața ei era de piatră. Stătea cu brațele încrucișate pe piept, privind la soțul ei, care s-a ridicat să o întâmpine. Vrei să-mi explici ceva? Vocea ei era înghețată. Andrei și-a lăsat privirea în jos, neștiind ce să spună. Natalia, a fost o greșeală. Nimic serios. Te jur. Este doar. M-am încurcat. Soția l-a întrerupt, cu greu stăpânindu-și lacrimile. Greșeală? Asta numești tu o greșeală. Ai distrus inima fiicei noastre, Andrei. Crezi că ea va uita cum ne-ai trădat? Bărbatul a făcut un pas mai aproape, dar Natalia a ridicat mâna, oprindu-le. Nu te apropia. Nu știu ce va urma, dar un lucru știu sigur. Acum pleci. Nu vreau să te văd în această casă. Andrei a vrut să obiecteze, dar soția s-a întors deja, îndreptându-se spre dormitor pentru a-i aduna lucrurile. Când ușa s-a închis în urma lui, Natalia s-a lăsat încet pe podea, strângându-și fața în palme. Corpul ei tremura de plâns. Lumea ei, care părea atât de solidă, s-a prăbușit într-o clipă. Divorțul s-a dovedit a fi nu doar greu. S-a întins pe luni întregi, lăsând în urmă un șir de certuri, ofense și neînțelegeri. Natalia se simțea zdrobită, dar continua să lupte, pentru că știa că trebuie să se mențină pentru Olgaci. Totuși, fiecare zi aducea noi încercări. Andrei a încercat mai întâi să comunice cu fiica lui, dar fiecare întâlnire se transforma în lacrimi și țipete. Fetița refuza categoric să vorbească cu tatăl ei. Nu putea nici măcar să se uite în direcția lui. În momentele în care apărea la ușă, ea fugea în camera ei și se închidea cu cheia, strângându-se de perete și încleștând din dinți pentru a nu plânge. Natalia încerca să o convingă măcar să-l asculte pe Andrei, dar fetița se uita la ea cu o disperare atât de mare, încât mama pur și simplu nu găsea puterea să continue. Bărbatul părea din ce în ce mai deprimat. Odată cu dispariția încrederii sale, umerii erau lăsați, iar în ochi se așezase o strălucire obosită. Încerca să-i explice soției că a făcut o greșeală, dar fața ei rămânea rece, ca și cum ar fi fost sculptată din piatră. Andrei, tot ce vreau este să ne lași în pace. Nu mai avem nimic de discutat, îi spunea ea din nou și din nou.
Olga, după divorț, părea că și-a pierdut demnitatea. Lumea ei, care părea atât de simplă și sigură, s-a dovedit brusc a fi străină și ostilă. S-a închis în sine, a încetat să mai sune prietenelor, nu voia să meargă la școală. Seara stătea în camera ei, ascultând muzică în căști, care îi acoperea toate sunetele din lumea exterioară. Uneori, Natalia se uita cu grijă la ea, aducându-i o ceașcă de ceai sau o farfurie cu sandvișuri, dar fetița aproape că nu mânca nimic. Începuse să se teamă de bărbații adulți, simțind o neliniște inexplicabilă de fiecare dată când unul dintre ei se afla în apropiere. Chiar și vocea profesorului de educație fizică îi provoca transpirații reci. Mama ei înțelegea că nu era doar o criză, ci o adevărată traumă care putea afecta viața ei. Olga, poate ar trebui să vorbim cu un psiholog? A întrebat ea cu prudență într-o seară. Dar fiica, nici măcar neuitându-se în sus, a răspuns: nu am nevoie de nimeni. Lăsați-mă în pace. Între timp, Andrei s-a mutat în orașul vecin. A închiriat un apartament mic cu pereți deteriorați și podele scârțâitoare. Acest loc nu semăna cu o casă, ci mai degrabă cu un adăpost temporar. Zilele de lucru le petrecea în birou, cufundându-se în afaceri pentru a se distrage de la amintirile despre ce a pierdut. Seara, se uita mult timp la fotografiile fiicei sale de pe telefon, încercând să-i scrie mesaje, dar de fiecare dată le ștergea, fără a le trimite. Noua lui viață era goală. Și el știa asta. Odată, venind acasă, a observat un plic pe podea. Era o citație în instanță. Cazul privind împărțirea bunurilor și pensia alimentară. Andrei a simțit cum furia a izbucnit undeva în piept, dar s-a stins imediat, lăsând loc oboselii. Știa că a pierdut totul. Natalia nu-l va ierta. Fiica, poate, de asemenea. Natalia încerca să-și restabilească stilul de viață obișnuit, a curățat tot apartamentul, s-a debarasat de lucrurile lui Andrei, chiar a schimbat mobila din dormitor. Vom începe totul de la zero, își spunea ea, dar a începe de la zero s-a dovedit a fi mult mai greu decât se aștepta. Olga rămânea închisă în sine, iar mama uneori nu știa cum să se apropie de ea. Odată, a găsit o fotografie veche. Ei trei pe malul unui râu, zâmbind. Andrei o ținea pe Olga pe umeri. Femeia a privit mult timp fotografia, apoi a pliat-o și a pus-o în sertar. Aceste amintiri nu mai aparțineau realității lor. Înțelegea că trebuie să fie puternică. Dar cu cât încerca mai mult, cu atât se simțea mai goală. După câteva luni de certuri zgomotoase, discuții chinuitoare și tensiune continuă, care plutea în aer ca o ceață, Natalia și Andrei au pus în sfârșit punctul final. Ultima ședință de judecată, decizia mult așteptată, semnătura finală. Andrei și-a adunat ultimele lucruri în câteva valize, trecând în tăcere prin coridoarele apartamentului, care cu puțin timp în urmă îi se părea un cuib familial confortabil. Fiica stătea în camera ei, închisă cu cheia. Asculta cum roțile valizelor lui se rostogoleau surd pe coridor și strângea în brațe un ursuleț de pluș pe care el îl dăduse de ziua ei de 8 ani. Când ușa de la intrare s-a închis, fetița, neputând să reziste, a izbucnit în plâns, îngropându-și fața în pernă. Acestea erau lacrimi amestecate din supărare, durere și acea rană invizibilă, dar sfâșietoare, pe care o poate lăsa doar trădarea. Natalia a intrat la fiica ei după câteva ore. A bătut ușor, dar insistent. Olga, pot să intru? Vocea ei era bâlândă, dar ușor frântă. Fetița nu a răspuns, iar mama, suspinând, a deschis ușa. Camera era în semi-întuneric, doar o lampă de noapte arunca o lumină slabă și caldă pe pat, unde zăcea fiica ei. Umerii ei tremurau de plânsul tăcut. Natalia s-a apropiat, s-a așezat lângă ea și a atins-o cu grijă pe umăr. Draga mea, știu că acum te doare foarte tare, dar trebuie să știi că sunt mereu aici. Ne vom descurca. Ne vom descurca, nu-i așa? Olga s-a întors spre mama ei. Fața ei era udă de lacrimi, iar ochii plini de disperare. Mama, de ce a făcut așa? De ce? Nu eram noi buni pentru el? Natalia a simțit cum un nod i s-a ridicat în gât. A îmbrățișat-o pe fiică, strângând-o la piept și doar a șoptit. Nu este din cauza ta, Olga, nu ești vinovată. El pur și simplu a făcut ceea ce nu trebuia să facă. Dar vina este a lui, nu a ta. Ești cea mai bună fetiță a mea. Au trecut săptămâni, dar în casă încă plutea duul furtunii recente.
Natalia încerca să se comporte de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Gătea micul dejun, o pregătea pe fiică pentru școală, petrecea seri lungi rezolvându-i temele. Dar era evident că casa lor nu mai era aceeași. Acolo unde înainte se auzea râs, acum era tăcere. Chiar și televizorul, care înainte mergea mereu în fundal, acum era mai desoprit. Fetița devenise retrasă, evita discuțiile despre școală și aproape nu mai zâmbea. Odată, s-a întors acasă mai devreme decât ar fi trebuit, spunând că o doare burtica. De fapt, nu voia să fie printre colegii care discutau despre sărbătorile de familie, excursiile cu părinții și planurile de weekend. Natalia înțelegea că fiica ei trece printr-un stres extrem. O seară, când Olga dormea deja, i-a stat mult timp în bucătărie cu o ceașcă de ceai, privind pe fereastră la strada goală. În mintea ei se învârteau amintiri despre viața fericită pe care o duceau cu un an în urmă. Își amintea cum Andrei îi învăța pe Olga să meargă cu bicicleta, cum împodobeau împreună bradul de Crăciun, cum râdeau când au lăsat un tort uriaș să cadă pe pământ la țară. A simțit cum lacrimile îi umplu ochii, dar imediat le-a șters cu mâna. Trebuie să fiu puternică pentru ea, și-a spus în gând. Într-o zi, bunica Lidia a venit în vizită pentru a o ajuta pe fiica ei cu curățenia. Stăteau în bucătărie, beau ceai, iar Lidia a spus: Natalia, văd că Olga s-a schimbat foarte mult. Nu te-ai gândit să o arăți unui specialist? Un psiholog ar putea ajuta. Natalia a suspinat greu. M-am gândit la asta, mamă, dar mă tem că nu va vrea să asculte. Olga s-a închis în sine și nu știu cum să ajung la ea. Lidia a pus o mână pe umărul fiicei. Natalia, trebuie să încerci. Această traumă ar putea rămâne cu ea toată viața dacă nu o rezolvăm acum. A doua zi, Natalia s-a hotărât să vorbească cu fiica ei. A intrat în camera ei și, așezându-se pe marginea patului, a spus: Olga, vreau să discut ceva cu tine. Știu că ți este greu acum. Treci prin toate acestea în felul tău și este normal, dar uneori durerea este mai ușor de purtat cu cineva care te poate ajuta. Olga s-a uitat la ea cu neîncredere. Vorbești din nou despre a merge la psiholog? Ca și cum asta ar schimba ceva. Mama a luat-o de mână. Ar putea să te ajute, draga mea. Știu că te doare, dar nu trebuie să rămâi singură cu asta. Olga s-a întors, uitându-se pe fereastră. Mă voi gândi, a spus ea, și acesta a fost primul pas mic pentru a începe să vindece rana care o trăvea din interior. Odată, în timp ce se plimba prin parc, Andrei a intrat din întâmplare într-o mică cafenea. În interior mirosea a scorțișoară, vanilie și cafea proaspăt preparată. Andrei a ocupat o masă lângă fereastră, observând cum trec oamenii cu copii, cupluri ținându-se de mână. A făcut o comandă, cafea neagră și o felie de plăcintă cu mere. Când chelnerița i-a adus comanda, a auzit râsul puternic și cristalin de la o masă vecină. Întorcându-se, a văzut o femeie care povestea cu entuziasm prietenei sale. Avea părul scurt și blond, ochi mari căprui și un zâmbet care părea că nu o părăsește niciodată. Ea a observat privirea lui și, ușor rușinată, a întors capul. Dar după câteva minute s-a ridicat, s-a dus la teșghea pentru zahăr și, întorcându-se pe lângă Andrei, a spus: această plăcintă este pur și simplu divină. Îți recomand să o încerci, dacă nu ai făcut-o deja. Andrei, surprins, a zâmbit. Mulțumesc, chiar mă pregăteam să o gust. Ea a dat din cap și s-a întors la masa ei, dar acea frază efemeră a rămas în memoria lui. A doua zi, Andrei s-a întors din nou în aceeași cafenea, aproape din întâmplare. Și ea era acolo, de data aceasta singură, cu un laptop și o cană de ceai. Andrei, ezitând, s-a dus la masa ei. Îmi pare rău, pot să mă așez? Aici este totul ocupat. A mințit el, deși erau locuri libere. Femeia s-a uitat la el ușor surprinsă, dar a dat din cap. Desigur. Așa a început cunoașterea lor. O chema Marina. Era designer de interior și se mutase în acest oraș cu un an în urmă, obosită de agitația metropolei. Au vorbit aproape o oră despre cât de bine se respiră aici, despre muncă, despre cât de greu este să te obișnuiești cu singurătatea. Marina s-a dovedit a fi surprinzător de ușor de comunicat. Nu punea întrebări inutile și nu încerca să pătrundă în sufletul lui, iar bunătatea ei era aproape contagioasă. Întâlnirile lor au devenit regulate. La început întâmplătoare, apoi din ce în ce mai planificate. Se plimbau împreună pe malul apei,
beau cafea în aceeași cafenea, discutau despre cărți și filme. Andrei observa cum, treptat, alături de Marina, durerea lui se estompa, cum prezența ei umplea golul pe care îl simțea după divorț. Într-o seară, a invitat-o la el acasă. Ei au stat mult timp pe balcon, acoperiți cu o pătură, și-au băut vin. În sfârșit, Andrei s-a hotărât să-i povestească despre sine. El a vorbit despre Natalia, despre divorț, despre cât de dureros îi era să vadă cum Olga s-a distanțat de el. Marina a ascultat cu atenție, fără să-l întrerupă, doar din când în când punând întrebări. Când a terminat, ea a spus: „Știi, Andrei, uneori oamenii primesc o a doua șansă. Poate că viața ta acum pare distrusă, dar, poate, acesta este începutul cuiva nou. Cel mai important este să nu te pierzi pe tine și să încerci să fii mai bun.” Cuvintele ei i-au pătruns adânc în suflet. După un an, Andrei și Marina s-au căsătorit. A fost o ceremonie liniștită în cercul câtorva prieteni ai ei. Olga și Natalia nu au venit. El a trimis o invitație, dar fosta soție a răspuns că nu consideră necesar. Iar fiica a ignorat complet scrisoarea. Andrei a încercat să se convingă că aceasta este alegerea lor, dar în adâncul sufletului său simțea în continuare un sentiment de vinovăție. Marina nu avea copii și nu insista să aibă. „Sunt fericită cu tine, Andrei. Nu mai trebuie nimic altceva”, îi spunea ea când el ridica cu grijă această întrebare. Viața lor era simplă, dar plină. Plimbări seara, excursii împreună în afara orașului, seri confortabile acasă. Dar în inima lui Andrei rămânea un loc gol pe care nimeni și nimic nu putea să-l umple. Acest loc îi aparținea Olgăi, iar Olga crescuse complet. A împlinit 24 de ani, iar viața ei începea să devină treptat o poveste separată. După terminarea universității, s-a angajat la o mică editură, se ocupa cu editarea cărților, adesea rămânea până târziu pentru a corecta textele, dar îi plăcea munca ei. Era o fată încrezătoare și serioasă, care se obișnuise să se bazeze doar pe sine. Natalia era mândră de fiica ei. Dar uneori se surprindea gândindu-se că aceasta a crescut prea devreme, de parcă viața a forțat-o să-și asume mai mult decât era necesar. Poate că acele evenimente din trecut, pe care mama încerca să nu le amintească, au avut un impact. Andrei nu a reușit să recâștige afecțiunea fiicei sale, în ciuda câtorva încercări de a restabili contactul. Fiica, deși nu vorbea deschis despre asta, simțea încă acea rană. O proteja ca pe o parte a propriei sale povești și nu dorea să-l lase pe tatăl ei în viața ei nouă. Pentru ea, el rămăsese un străin, deși nu complet străin, dar nu mai era același ca odinioară. Mutarea la Artiom a fost un pas important pentru Olga. Artiom era de aceeași vârstă cu ea. Un băiat vesel, puțin stângaci, care știa să o facă să râdă chiar și în cele mai triste momente. Era programator, cu părul zbârlit, ochelari pe care îi uita mereu undeva și o mulțime de idei despre cum să-și petreacă seara. El o iubea pe Olga fără rezerve. S-a îndrăgostit de ea încă din anul 3 de facultate, când ea l-a ajutat să-și rezolve diploma. Acum, după câțiva ani, au decis să se mute împreună și să închirieze un apartament mic în apropierea locului ei de muncă. Natalia a ajutat-o pe fiica ei să strângă lucrurile, împachetând cu grijă cărțile și vasele, și în același timp îi dădea sfaturi pe care ea le ignora. „Numai să nu uiți să uzi florile. Și frigiderul trebuie dezghețat o dată pe lună, altfel va curge.” Fiica zâmbea, o săruta pe mamă pe obraz și spunea: „Mami, totul va fi sub control, nu sunt din pădure.” Mutarea a decurs liniștit, fără zgomot inutil. Artiom a adus în apartament o cutie mare cu unelte și a spus că, dacă ceva se rupe, el va repara tot. Olga râdea, spunând că el cu greu va reuși chiar și cu o raft, iar el se făcea că se supără, pentru a dovedi contrariul mai târziu. Apartamentul lor era mic, dar confortabil. O cameră de zi luminoasă, un dormitor cu vedere la parc și o bucătărie minusculă, în care abia încăpeau doi. Totuși, îi mulțumea. Artiom gătea adesea, inventând rețete ciudate, iar Olga gusta cu plăcere, deși uneori se strâmba și spunea râzând: „Ce, experimente pe oameni?” Ei erau fericiți în dragostea lor tânără, puțin haotică, care nu fusese încă umbrită de trecut. Andrei a aflat despre mutarea fiicei sale de la o cunoștință comună, Natalia. El stătea la masă în apartamentul său și se uita la fotografia Olgăi din telefon, aceea pe care o făcuse cu mulți ani în urmă, când ea era adolescentă. În fotografie, ea zâmbea,
îmbrățișând un motan roșcat bătrân, care nu mai era de mult cu ei. Fotografia era îngălbenită, culorile se estompaseră, la fel ca și relațiile lor. Andrei a trecut gânditor cu degetul peste ecran, de parcă ar fi vrut să șteargă praful invizibil de pe fața fiicei sale. Știa că îi merge bine, că este fericită cu acel băiat, dar gândul că nu participă la viața ei îl chinuia. Bărbatul a încercat de câteva ori să ia telefonul pentru a suna, dar de fiecare dată l-a lăsat deoparte. Ce ar putea să spună? Olga, salut! Ce mai faci? Nu ne-am văzut de mult. Eu sunt tatăl tău. Îți amintești? Nu, era prea stupid. Într-o sâmbătă, Marina l-a întrebat. De ce nu o inviți la tine? Pur și simplu, la cină. Ea este fiica ta, Andrei. El a dat din mână. Oricum nu va veni. Ea și-a făcut deja alegerea. Marina a ridicat din numeri, fără să insiste. Știa cât de greu era să vorbească despre asta și nu voia să-l preseze. Dar seara, când soțul ei se pregătea să meargă la culcare, ea a spus în liniște: știi, dragul meu, uneori oamenilor le trebuie pur și simplu timp. Poate că ei au nevoie de mai mult timp decât tine. Asta nu înseamnă că nu te iubește. Privirea lui s-a întunecat și nu a răspuns nimic. În acea noapte, s-a întors mult în pat, gândindu-se unde a greșit și dacă poate să repare asta. Artiom era genul de băiat care avea un viitor promițător. Înalt, slab, cu o ușoară neglijență în maniere, care, paradoxal, îi adăuga farmec. Avea o privire deschisă și un zâmbet ușor, care imediat atrăgea simpatia. Și mai avea și abilitatea de a povesti povești astfel încât ascultătorii să râdă până la lacrimi. Mândria principală a lui Artiom era mașina. O mașină străină argintie, cumpărată cândva de tatăl său și apoi moștenită de el. Mașina era într-o stare excelentă, deși nu era de ultimă generație, iar băiatul o iubea mai mult decât unii oameni își iubesc animalele de companie. Știa fiecare detaliu, schimba singur uleiul și filtrele, putea sta ore întregi în garaj, ajustând ceva sub capotă. Aceasta nu este doar o mașină, îi spunea el Olgăi, este o amintire despre tata. El m-a învățat să conduc pe această mică. Prima dată am lovit un stâlp la o curbă, iar el nici măcar nu s-a supărat, doar a râs și a spus că acum mașina are caracter. Olga zâmbea, ascultând aceste povești, observând cât de cald devenea privirea lui Artiom când vorbea despre tatăl său. O altă parte a vieții lui Artiom era mătușa sa, Liza, o femeie de statură mică, cu obraje plini și o privire severă, care, totuși, ascundea bunătate și grijă. Liza și-a petrecut toată viața într-un apartament comun, în 2 camere mari, care tot promiteau să fie renovate, dar autoritățile nu au avut timp. Apartamentul era ca un muzeu. Parchetul vechi, care scârția la fiecare pas, ușile masive din lemn, vopseaua exfoliată de pe pereți. În camera mătușii Liza era un dulap uriaș, plin de lucruri care, după cum spunea ea, vor fi utile. Acolo erau pături din lână, oale cu capace uzate, cărți și chiar câteva cutii cu statuete din porțelan, pe care le colecționa din tinerețe. Fiecare dintre ele este ca o mică poveste a mea, spunea ea, arătându-i nepotului o figură de balerină dansatoare. Artiom mergea adesea la mătușa sa, îi aducea mâncare, o ajuta să repare mobila veche sau pur și simplu stătea la o discuție la ceai. Ea îl iubea ca pe propriul său fiu și întreba mereu cu emoție: cum e cu iubita ta, când veniți să mă vizitați? Băiatul se făcea că se rușinează. Mătușa Liza: abia ne-am mutat, lasă-ne să ne acomodăm puțin. Dar într-o zi, când totuși și-a adus iubita, mătușa a întâmpinat-o ca pe o regină. Pe masă au apărut plăcinte cu varză, gemuri de casă și acel ceai pe care îl prepara cu frunze de coacăze și mentă. Olga se simțea ca acasă. Atmosfera caldă și bunătatea mătușii Liza au cucerit-o imediat. Sunteți o pereche foarte frumoasă, a spus femeia, turnând ceai. Sper să fiți fericiți împreună. Și dacă e nevoie, eu sunt mereu aici să ajut cu sfaturi. Artiom a dat din ochi, dar apoi a zâmbit, observând cum Olga îi mulțumește rușinată mătușii. Deși viața tânărului era departe de a fi perfectă, el găsea întotdeauna o modalitate de a face față. Îi plăcea să viseze la propria casă, la un viitor în care ar putea să o facă pe iubita sa cu adevărat fericită. Uneori, își împărtășea gândurile cu ea. Știi, mi se pare că într-o zi vom cumpăra o casă undeva la țară. Acolo va fi un garaj pentru mașină, o grădină pentru flori pe care tu le vei planta și un mic atelier pentru mine. Fata asculta,
râzând, și răspundea: mai întâi învață să fixezi rafturile drept, visătorule. Artiom se făcea că este supărat, dar apoi o prindea jucăuș de talie, ridicând-o în brațe și spunea: ei bine, dacă ești atât de deșteaptă, atunci vei fi cea care mă va ajuta să construiesc. Cei doi se completau reciproc. Băiatul cu caracterul său ușor și umorul a devenit pentru Olga sprijinul de care îi lipsea atât de mult. Ea era totul pentru el, inspirația, sensul și lumina dintr-o viață care uneori îi se părea prea gri. Tânărul, în ciuda ușurinței și naturaleții sale, era o persoană extrem de determinată. Când a decis să încerce să lucreze în domeniul imobiliar, prietenii săi doar au râs. Tu, agent imobiliar? Dar tu întârzi mereu și uiți totul. Dar farmecul său natural și abilitatea de a se înțelege cu oamenii s-au dovedit a fi mult mai importante decât punctualitatea. S-a adaptat rapid, a învățat să negocieze, să evalueze proprietățile și chiar să ghicească ce au nevoie clienții înainte ca ei înșiși să formuleze asta. Lucrând seara și în weekenduri, în curând a început să aducă acasă primii bani. Erau sume mici, dar băiatul le întindea cu mândrie iubitei sale, zâmbind și spunând: pentru ciocolată și cafea pentru familia noastră fericită. Fata râdea, dar știa că vorbește serios. Mătușa Liza, la început, a privit cu suspiciune noua sa muncă. Mai bine ai obține o profesie normală, Artiom. Tot alergi cu apartament tale, ca niște revânzători. Și ce folos? Dar el știa să convingă. Mătușa Liza, ascultă-mă. Uite, camerele tale sunt în centru. Este o mină de aur. Noi vom găsi o modalitate de a le transforma într-o locuință completă, unde tu, în sfârșit, vei putea trăi liniștită, fără vecini zgomotoși și fără coridoare comune. Ea a mormăit, dar s-a gândit. În cele din urmă, băiatul i-a reușit să o convingă. Procesul s-a dovedit a fi complicat. Lanțuri lungi de tranzacții, negocieri, calcule, toate acestea au consumat timp și nervi. Dar Artiom a fost perseverent. A citit documentele noaptea, a consultat colegi mai experimentați, a sunat zeci de oameni până a găsit opțiunea ideală. Și în curând camerele din apartamentul comun, pe care mătușa Liza le consideră o blestemare veșnică, s-au transformat într-un apartament confortabil într-o zonă liniștită, unde ea putea trăi în liniște, și o mică garsonieră pe care o închiriau. Când totul a fost finalizat, Liza nu și-a putut crede ochilor. Nu cumva este adevărat. Camerele mele s-au transformat în atâta bogăție. Artiom, ești un fel de magician. Nepotul a zâmbit, dar în interior a simțit o adevărată mândrie. Pentru el, aceasta era mai mult decât o afacere reușită. Era o șansă de a arăta că poate face ceva valoros. Olga, de asemenea, era impresionată de perseverența lui. Ești ca un erou, îl tachina ea, când el povestea din nou cu entuziasm despre munca depusă. Acum nu mai este frică cu tine. Poate că și căsuța noastră de la țară va apărea în curând. El, râzând, o îmbrățișa pe umeri și spunea: cu siguranță. Doar tu alege, cu mer sau cu trandafir în curte. Mătușa Liza, mutându-se în noul ei apartament, a organizat o mică sărbătoare. A invitat-o pe Artiom și Olga, a pregătit plăcinte și a turnat șampanie dintr-o sticlă uitată de mult, care stătea la ea încă din vremea mutării în apartamentul comun. Nu m-am gândit că voi trăi să văd o astfel de zi, suspina ea, ridicând un pahar. Îți mulțumesc, Artiom. Mi-ai dăruit o a doua tinerețe. Nepotul se făcea că nu aude, dar zâmbetul nu-i părăsea fața. Îi plăcea să vadă cât de fericită era mătușa. Și mai mult îl bucura că Olga se uita la el cu o admirație atât de mare, de parcă el nu era doar iubitul ei, ci un adevărat cavaler. Noile apartamente, desigur, nu au rezolvat toate problemele, dar au devenit pentru toți un simbol al unei noi etape. Artiom continua să lucreze, tot mai absorbit de afacere. Olga, inspirată de succesul lui, se gândea să urmeze cursuri de design interior pentru a-l ajuta. Ei vorbeau tot mai des despre viitor, își făceau planuri și glumeau că acum vor avea nu doar căsuța visurilor, ci și o adevărată echipă, gata să mute munții. Dar nu totul în viața lor era atât de senin. Mama Olgăii, Natalia, era categoric nemulțumită de căsătoria lor civilă. La fiecare ocazie, ea îi reamintea fiicei că a trăi fără un act oficial este ca a purta pantofi fără talpă. Poți merge, dar nu te îndepărtezi prea mult. Fiica încerca să explice că le este bine și că nunta este o formalitate, dar mama ei,
fiind o femeie cu principii stricte, rămânea neclintită. Nu am nimic împotriva lui Artiom, îi spunea ea, sunând-o pe fiică seara. Dar voi sunteți deja ca o familie. Ce vă împiedică să vă căsătoriți? Nu este doar o bucată de hârtie, este o responsabilitate. Artiom, aflând despre intervenția soacrei, doar a zâmbit. Crezi că voi fugi? Unde să fug? El a arătat cu mâinile spre bucătăria strâmtă, unde abia încăpeau amândoi. Să mă ascund sub chiuvetă. Olga a suspinat, dar simțea că mama are dreptate. Cu timpul, discuțiile despre nuntă au început să răsune tot mai des în apartamentul lor. Natalia era insistentă și, venind în vizită, se uita la tânăra pereche cu un reproș, de parcă făceau ceva groaznic. Bine, bine, ne predăm, a spus într-o seară Artiom, văzând cum Olga încerca să gătească cina și să discute cu mama despre viitorul lor comun. Vom organiza nunta voastră, dar fără limuzină albă și porumbei. Bine? Olga a râs. Ești sigur? Dar dacă mama ne obligă? Natalia, auzind această veste, a izbucnit în lacrimi de fericire și imediat a propus să se ocupe de toate pregătirile. Au început săptămânile de pregătiri, care s-au transformat într-o serie de discuții nesfârșite, probe și certuri. Natalia era convinsă că nunta trebuie să fie ca la oameni, cu restaurant, muzică live și chiar cu colac. Artiom, dimpotrivă, vedea totul altfel. Hai să adunăm prietenii și să facem un grătar în natură. Ce ne trebuie această pompa? Olga se zbătea între ei, încercând să găsească un compromis. În cele din urmă, au convenit asupra unei ceremonii modeste la oficiul stării civile și o cină mică în cercul familiei. Acum sunt vremuri așa, a spus Olga, explicându-i mamei decizia lor. Mai bine economisiți la banchete și investiți în renovare. Natalia s-a împăcat, deși continua să murmure că grătarul este pentru țară, nu pentru nuntă. A sosit ziua cea mare. Dimineața, în weekend, domnea agitația. Olga încerca să-și aranjeze părul, Artiom alerga în căutarea cravatei, iar mama controla strict procesul, dând indicații. Numai să nu uiți verighetele, i-a reamintit ea lui Artiom, căci te știu eu, tineri. Sigur, nu voi uita, a murmurat el, mi le-ați pus voi în buzunar. Când totul a fost în sfârșit gata, și ei, stând în sala oficiului stării civile, și-au spus scurtele da, tânărul, îmbrățișându-și soția, a spus în liniște, ei bine, acum suntem oficial mai tari decât toți. Ea a râs, iar pentru o secundă i s-a părut că întreaga lume s-a oprit în jur. În oficiul stării civile mirosea a flori, a buchete și a unei emoții speciale, care plutește doar în astfel de locuri. Olga răsfoia nervos un mic buchet de trandafiri algi, pe care i l-a dăruit mama. Natalia stătea lângă ea, aproape ștergând lacrimile. Olga, nu te îngrijora, totul decurge cum trebuie, a spus ea, ajustând voalul de pe fiica ei, deși acesta stătea perfect. Artiom, neobișnuit de serios, își ajusta cravata și murmura ceva pentru sine, fie textul jurământului, fie un monolog interior, încercând să se liniștească. Oaspeții erau deja așezați în sala mică, șoptind despre cât de frumoasă este perechea și discutând cine seamănă mai mult cu cine. Funcționara cu părul perfect aranjat, fixat, se părea, cu cel mai puternic fixativ din lume, s-a apropiat de Olga și Artiom și a spus bâlând, intrați, acum începem. Muzica din sală a început să răsune puțin mai tare. Perechea, ținându-se de mâini, a pășit înăuntru sub privirile aprobatoare ale oaspeților. Olga simțea cum emoția se răspândește încet în corpul ei, cum inima îi bate mai repede decât ar fi dorit. Nunta era în plină desfășurare. Tinerii căsătoriți, în sfârșit, au respirat ușurați după ceremonia solemnă și acum stăteau pe platforma din fața sălii de banchet, primind felicitări din partea unei lungi serii de oaspeți. Olga, în fusta ei albă și pufoasă, care se împrăștea la fiecare mișcare, arăta ca o păpușă. Artiom, ușor nervos, zâmbea cu încredere, strângând în mâini un pahar subțire de șampanie. Natalia se agita în apropiere, având grijă ca nimeni dintre oaspeți să nu plece flămând, iar fiecare compliment adresat fiicei să fie auzit și reținut. Fluxul de rude părea nesfârșit. Unii felicitau cu reținere, alții atât de tare și emoționat, încât părea că ei înși tocmai s-au căsătorit. Iată că s-a apropiat un unchi de-al lui Artiom cu soția sa. După ei, o rudă îndepărtată cu un copil. Olga încerca să zâmbească fiecăruia, dar totul era mecanic.
Oaspeții nu le păsa cine dintre tineri răspunde la glumele lor și la fraze precum „ei bine”, „mireasa”, „desigur”, „a prins un frumos”. Și atunci a venit rândul unei femei de aproximativ 50 de ani. Părul ei scurt și bine aranjat cădea în valuri, iar rochia de culoare vinului îi sublinia figura subțire. Era cu un bărbat, înalt, impunător, puțin cărunt, dar totuși atrăgător. Perechea lor făcea o impresie puternică, de parcă ar fi coborât dintr-o felicitare. Olga și-a ridicat ochii pentru a le mulțumi, dar în următorul moment sângele ei s-a oprit în vene. Bărbatul era tatăl ei, Andrei. L-a recunoscut imediat, în ciuda anilor care au trecut. Părea că timpul nu l-a afectat aproape deloc. Arăta la fel ca atunci când l-a văzut ultima dată. Doar că acum nu era singur. Lângă el stătea acea femeie, a doua lui soție. Și ea, evident, nu era doar o oaspete. Artiom a alergat spre ei, zâmbind larg. „Mama, ați venit. Ți-am spus că m-am îngrijorat degeaba.” Artiom a îmbrățișat femeia, apoi i-a strâns mâna lui Andrei. „Andrei Borisovici, vă mulțumesc în mod special. Știu cât de mult urăști toate acestea.” Lumea din jurul Olgăi s-a clătinat. Tatăl ei era aici, la nunta ei, în rol de oaspete. Dar asta nu era tot. Soția lui s-a dovedit a fi mama iubitului ei. Zgomotul din jur s-a potolit pentru o secundă. Dar în capul Olgăi a apărut un zgomot asurzitor. Simțea cum respirația îi devine grea. Andrei s-a uitat la soția sa și a înghețat. A văzut cum fața lui s-a palidit. Era evident că nu se aștepta să o vadă aici. Femeia pe care Artiom o numea mamă s-a încruntat, s-a întors spre soțul ei și a întrebat în șoaptă: „Andrei, ce ai?” Olga nu a putut să se abțină. „Mama? Aceasta este mama ta, Artiom?” Vocea ei suna ca un clopoțel de sticlă fragil, care ar putea să se spargă în orice moment. Artiom s-a încruntat, întorcându-se spre Olga. „Da, desigur. Ce s-a întâmplat?” Andrei a făcut totuși un pas înainte. „Olenka, asta. Eu doar. Ce faci aici?” Olga a făcut un pas înainte, ochii ei strălucind de furie. „Ai venit din nou să-mi amintești că existi?” După atâția ani de tăcere. Natalia, care până atunci stătea puțin mai departe, a simțit că ceva nu este în regulă și s-a apropiat. „Olga, ce se întâmplă?” „Mama, acesta este el. Acesta este tatăl meu.” Vocea Olgăi tremura. „Ce?” Ea s-a întors spre Andrei, iar fața ei s-a înroșit imediat de indignare. „Tu?” Andrei a suspinat și a scos. „Nu știam că este. Nunta fiicei mele.” „Nu știai? Și acum ce? Te vei duce din nou?” Olga aproape că striga. În jur s-a făcut o tăcere moartă. Oaspeții au încetat să mai vorbească, chelnerii s-au oprit, iar Artiom, care încă nu putea înțelege ce se întâmplă, a intervenit: „Olga, ce înseamnă asta? Voi vă cunoașteți?” Natalia s-a întors brusc spre Artiom. „Olga este fiica lui. Tatăl tău vitreg este tatăl ei. Asta înseamnă.” Și atunci s-a auzit un râs nesigur din mulțime. Glume și șoapte au început să circule prin sală. Cineva a spus în liniște: „Ei bine, o familie.” Fata a simțit cum pământul se clatină sub picioare. Nu putea să creadă ce se întâmplă. Tatăl ei a devenit parte din viața ei nouă și totul părea un fel de surrealism. Dar nunta continua. Conducătorii au distrat cu abilitate atenția oaspeților cu toasturi și dansuri, iar Olga și Artiom, după ce au meditat puțin deoparte, au decis să continue sărbătoarea, deși relația lor era acum pentru totdeauna umbrită de o umbră ciudată a legăturilor de familie. Când partea solemnă s-a încheiat, oaspeții s-au mutat încet în sala de banchet. Aerul era plin de arome de mâncăruri calde și de sunetul paharelor, iar prezentatoarea, vorbind vesel, îi îndemna pe cei adunați să participe la concursuri. Dar în colțul unde stătea Olga, totul era diferit. Era tensionată, ca o coardă întinsă. Și doar buzele strânse și privirea îndreptată spre o farfurie goală dezvăluiau furtuna de emoții care fierbea în interior. Artiom încerca să o încurajeze, dar, întâlnindu-se cu privirea ei înghețată, a înțeles că astăzi nu-i va fi de ajutor. Natalia a aruncat din când în când priviri reproșătoare către fiica ei, dar a preferat să nu intervină deocamdată. Până la urmă, nunta nu era locul pentru certuri. Andrei nu a îndrăznit imediat să se apropie.
El stătea împreună cu soția sa Marina la capătul opus al sălii. Pe fața lui se putea citi confuzia, iar în ochi se citea o grea umbră a regretului. Marina îi șoptea ceva, încercând să-l liniștească, dar Andrei aproape că nu auzea cuvintele ei. Privirea lui se întorcea mereu la Olga în cele din urmă, s-a adunat cu curaj când muzica s-a mai domolit puțin, iar majoritatea oaspeților erau distrați de servirea unui nou fel de mâncare. Olga! Vocea lui era liniștită, dar ea a auzit. Fata nu și-a ridicat imediat capul, dar, întâlnindu-se cu privirea lui, a simțit cum ochii ei s-au întunecat de furie. Ce vrei? A tăiat ea. Andrei a respirat adânc și s-a așezat pe un scaun liber de lângă ea. Vreau să vorbesc, să explic totul. Să explici? Olga a împins farfuria deoparte, tonul ei devenind veninos. Serios? Acum, la nunta mea? Artiom, care stătea lângă ea, a pus o mână pe umărul ei, dar ea a scuturat-o brusc. Olga, eu, a început Andrei, dar ea l-a întrerupt. Tu în tot acest timp nu ai găsit nici măcar un moment să mă întrebi cum trăiesc, iar acum brusc ai decis că poți să intri în viața mea? Nu e atât de simplu cum creziți, a început el, privindu-o cu o expresie de supunere. Simplu. Vocea ei a crescut în intensitate, atrăgând atenția vecinilor. Ce știi tu despre simplitate? Ne-ai părăsit, pe mine, pe mama, iar acum ai o viață nouă, o familie nouă. Felicitări! Ești fericit? Nu știam că vei fi aici, că aceasta este nunta ta, Andrei a încercat să se apere. Desigur, nu știai, a zâmbit ea cu amărăciune. De unde ai putea ști? Oricum nu te-ai interesat niciodată de viața mea. Olga, chiar aș vrea să repar totul. Repari? Ochii ei s-au micșorat, privindu-le de sus. Ai întârziat. Aici nu mai este nimic de reparat. Andrei a tăcut confuz, iar Olga s-a întors și a plecat în cealaltă parte a sălii, lăsându-le singur. Natalia s-a apropiat de Andrei și l-a privit cu atât dispreț, încât s-a simțit inconfortabil. Nu trebuia să apare aici, a spus ea, înainte de a se întoarce la fiica ei. Seara a continuat. Oaspeții râdeau, toasturile se succedau unul după altul, iar tinerii căsătoriți s-au străduit să zâmbească pentru fotografii. Când totul s-a terminat și oaspeții au început să plece, Olga a evitat privirea tatălui ei. Nu i-a spus nici măcar la revedere. Andrei a rămas în picioare la intrarea în restaurant, observând cum fiica lui se urcă în mașină fără să se întoarcă. Marina s-a apropiat de el și l-a luat ușor de mână. E timpul să plecăm. Andriuș. El a dat din cap în tăcere. Aceasta a fost ultima lor întâlnire timp de mulți ani. Olga s-a întors la viața ei cu Artiom, încercând să uite această zi ciudată și grea, dar amintirile despre apariția tatălui ei au rămas cu ea ca o țepușă. Andrei a plecat cu un sentiment de amărăciune, realizând că ușa către fiica lui este, poate, închisă pentru totdeauna. Olga a simțit pentru prima dată că ceva nu este în regulă când a început să obosească de la cele mai simple activități. Ieri putea să se ocupe de toate fără probleme, să lucreze, să se ocupe de casă și chiar să-și facă timp pentru o seară cu prietenii, dar acum fiecare mișcare era o provocare. Dimineața, fața ei părea palidă, iar ochii erau încețoșați. Artiom, întotdeauna atent la starea ei, a întrebat de mai multe ori dacă totul este în regulă, dar ea a dat din mână, explicându-și starea prin stres și lipsă de somn. În curând va trece totul, se asigura ea, dar cu fiecare zi devenea tot mai rău. Odată, întorcându-se de la muncă, a căzut pur și simplu în hol, fără a reuși să-și scoată încălțămintea. Artiom a alergat spre ea, speriat, iar ea a făcut doar un gest cu mâna, spunând că totul este în regulă. Dar vocea ei era slabă, iar pielea, înfricoșător de rece. El a insistat să cheme un doctor, iar în scurt timp a fost internată. Mai întâi analize, apoi teste infinite, așteptând rezultatele, priviri tensionate ale asistentelor. Olga simțea că lumea ei se prăbușește, ca și cum cineva îi lua încet, dar sigur, pământul de sub picioare. Diagnosticul a fost un șoc. Leucemie acută, a spus doctorul, iar cuvintele lui au răsunat în tăcerea cabinetului. Artiom i-a strâns mâna. Fața lui era tensionată, dar încerca să nu-și arate frica. Olga se uita la doctor, incapabilă să rostească un cuvânt. Vom începe un tratament de chimioterapie, a continuat el, dar pentru o remisie completă ar putea fi necesară o transplantare de măduvă osoasă. Cea mai bună opțiune este un membru apropiat al familiei.
Aceste cuvinte i-au rămas blocate în minte. Membru apropiat al familiei. Singura persoană care ar putea fi compatibilă era tatăl ei, Andrei. Dar nu-l văzuse de la nunta ei și nu putea să-și imagineze cum să se apropie de el cu o astfel de cerere. Artiom a insistat să vorbească cu doctorul despre șanse. Am făcut cereri în registrul donatorilor, dar procesul poate dura câteva săptămâni. În cazul vostru, timpul este esențial, a spus el cu prudență, de parcă fiecare cuvânt ar putea răni. Vom începe să căutăm printre rude cea mai bună șansă. Olga a închis ochii pentru o clipă. În interiorul ei totul s-a strâns. Rude a răsunat în minte. Mama, din cauza stării de sănătate, evident nu era potrivită ca donator. Singura persoană care ar putea să o ajute era Andrei, tatăl pe care nu-l văzuse de la nunta ei. Câți ani au trecut? 8, 9. I se părea că a trecut o eternitate. Artiom, parcă citindu-i gândurile, a întrebat în liniște: vrei să-l sun? Olga a eitat. Mândria ei, supărarea, toate acestea s-au amestecat cu durerea și frica, dar în adâncul sufletului știa că nu are altă ieșire. A dat din cap, fără să-și ridice privirea, iar Artiom a scos telefonul. Andrei a răspuns imediat, deși vocea lui era răgușită, ca și cum abia se trezise. Auziți vestea? Nu a pus întrebări. Voi veni cu primul zbor, a spus el cu încredere. Asta nu se discută. Olga a auzit cuvintele lui și inima ei s-a strâns. Nu știa ce să aștepte de la această întâlnire. După o zi, Andrei stătea în ușa camerei ei. Arăta mai în vârstă, părul îi albise vizibil, iar pe fața lui apăruseră o rețea de riduri adânci. Dar ochii lui, acei ochi calzi și buni pe care îi amintea din copilărie, o priveau cu emoție și durere. Salut, a spus el, pășind puțin stângaci înainte. Salut, a răspuns ea în șoaptă, neștiind unde să-și pună mâinile. O secundă, între ei a existat o tensiune, dar Artiom, simțind momentul, a spus cu bâlâândețe: mă duc să iau cafea, vă las. Când ușa s-a închis în urma lui, Andrei s-a așezat pe un scaun lângă pat și a suspinat. Olga, nu știu ce să spun. Ai spus deja totul, a răspuns ea, privind în tavan. În ziua în care ai plecat. Am fost un idiot. Nu știam cum să fac față situației. Nu știam cum să fiu un tată bun. Dar nu am încetat niciodată să te iubesc. Vocea lui a tremurat, iar el și-a trecut mâna pe față, ca și cum ar încerca să șteargă emoțiile. Dacă aș putea schimba ceva, aș da totul pentru asta. Ea se uita la el, ochii ei se umpleau de lacrimi. Și acum ești aici pentru că sunt bolnavă. Eu sunt aici pentru că sunt tatăl tău, a spus el ferm. Și voi face tot ce este necesar pentru a te ajuta. Zilele de examinări și analize au trecut ca prin ceață. S-a dovedit că Andrei se potrivește perfect. Medicii se pregăteau pentru procedură, iar el petrecea tot timpul în spital, încercând să recupereze anii de tăcere. Le povestea Olgăi despre viața lui, despre cât de mult regretă că a ratat creșterea ei. Ea îl asculta în tăcere, răspunzând uneori cu fraze scurte, dar treptat zidul de gheață dintre ei începea să se topească. În ziua transplantului, Andrei, îmbrăcat în pijama de spital, a intrat în camera Olgăi. Ce mai faci?" a întrebat el, încercând să zâmbească. Sunt nervoasă," a recunoscut ea. Ești puternică," a spus el, aplecându-se pentru a-i strânge mâna, mai puternică decât am fost eu vreodată. Procedura a decurs cu succes, dar urma o lungă perioadă de recuperare. Andrei a rămas lângă ea, chiar și când Olga i-a cerut să plece. El îi aducea fructe proaspete, îi povestea întâmplări din copilăria lui, îi arăta fotografii vechi pe care ea nu le văzuse niciodată. Odată, după câteva săptămâni, când stăteau în cantina spitalului, Olga a spus brusc: mulțumesc. Pentru ce? S-a mirat el. Pentru că ai venit. Pentru că nu m-ai abandonat. Din nou. Se uita la ea, iar ochii lui străluceau. Nu voi pleca niciodată din nou. După toate aceste coșmaruri, ea, după ce a fost externată, stătea în bucătărie, bucurându-se de un moment rar de liniște. Ceainicul șuiera ușor, iar afară ramurile copacilor se legănau. După luni lungi de durere și frică, remisia a fost pentru ea ca un cadou. Se simțea liberă, ca și cum ar fi scăpat de o povară grea și începea să se bucure de micile lucruri care anterior îi scăpau atenției. Artiom a intrat în bucătărie,
ținând telefonul în mână. Fața lui era strâmbă de disperare. Olga, ai auzit? A întrebat el cu prudență, de parcă s-ar fi temut să-i strice starea de spirit. Ce anume? Ea și-a ridicat privirea, privindu-le cu suspiciune. Te-a sunat tatăl tău. Mama a murit. Artiom a făcut o pauză, alegând cuvintele. A fost lovită de o mașină. Olga s-a înghețat. Degetele ei s-au strâns puternic în jurul ceștii. În interiorul ei totul s-a strâns. Marina, mama lui Artiom, a doua soție a tatălui ei, femeia pe care nu o iubea, dar pe care o respecta. Era o adevărată gospodină, energică, echilibrată, uneori chiar prea corectă. Cum s-a întâmplat? A întrebat ea încet, simțind cum tensiunea îi crește în voce. A traversat strada pe verde, iar șoferul a adormit la volan, a spus Artiom, cu greu alegând cuvintele. S-a întâmplat de vreme dimineața. Doamne, a murmurat Olga, acoperindu-și fața cu mâinile. Își amintea ultima întâlnire cu soacra, acea nuntă stânjenitoare și tensionată. Atunci abia schimbaseră câteva fraze. Marina, ca întotdeauna, era severă, puțin distantă, dar încerca să fie politică. Acum, această femeie, cu care avea o relație atât de ciudată și complicată, a plecat din viață atât de brusc, atât de fără sens. Mai târziu, în acea zi, Olga și Artiom au ajuns la apartamentul tatălui ei. Andrei arăta mai în vârstă, ochii erau roșii de plâns și nopți nedormite. Stătea pe canapea, cu capul plecat, ținând în mâini fotografii cu Marina. Lângă el se juca fiul lor, fratele lui Artiom și Olga, micuțul Dima. Nu pot să cred că nu mai este, a spus el încet, când Olga s-a așezat lângă el. Tată, a început ea, neștiind ce să spună. Ea era ancora mea, a spus el. Știi, Olga, am crezut că o voi pierde mai devreme. Avea o inimă slabă, iar acum s-a întâmplat totul atât de simplu. Drum, mașină, o secundă. Olga a simțit cum lacrimile îi vin în ochi. Nu-l văzuse niciodată pe tatăl ei atât de pierdut. Pentru prima dată după mult timp, a simțit față de el ceva mai mult decât supărare sau furie. Era compasiune. Suntem aici, tată. Nu ești singur, a spus ea bâlând, atinându-i mâna. Mai târziu, când ea și Artiom se pregăteau să plece, Andrei a strigat-o brusc. Fiica mea, știu că va suna ciudat, dar știi cât de mult te-a respectat. Mi-a spus că ești puternică, că tu și Artiom sunteți un cuplu bun. Aceste cuvinte au atins-o profund. Olga a petrecut tot mai mult timp cu tatăl ei. O ajuta să sorteze lucrurile Mariei, să decidă ce merită păstrat și ce poate fi dat altora. Împreună își aminteau diferite momente din viață, uneori plângând, alteori râzând. Andrei părea că a găsit consolare în aceste conversații, iar Olga a observat cum relația lor devine treptat mai apropiată. După câteva săptămâni de la înmormântare, Andrei a venit la ei acasă. A adus o cutie veche cu fotografii, care zăceau de mult pe rafturi. M-am gândit că poate vrei să te uiți la asta, a spus el, scoțând pozele din cutie. Olga a recunoscut cu uimire o fotografie cu ea, foarte mică, purtând o pălărie amuzantă, stând lângă tatăl ei pe malul unei râuri. Asta a fost în anul în care am fost la pescuit. Îți amintești? A întrebat el, zâmbind. Îmi amintesc, a răspuns ea, simțind cum inima este strânsă de amintiri. Aceste momente păreau să umple golul care se formase între ei în toți acești ani. Olga nu mai simțea acea amărăciune care o urmărea din tinerețe. În schimb, vedea în fața ei un tată. Un om care a greșit, a suferit, dar care a vrut întotdeauna să facă parte din viața ei. Andrei stătea pe marginea canapelei, bătând nervos cu degetele pe genunchi. Pe masa din fața lui se afla o ceașcă de cafea, de mult rece, și o farfurie cu prăjituri de casă, pe care le făcuse Olgaț, dar nu atingea nici una, nici alta, ceea ce era ciudat. De obicei, îi plăcea foarte mult coacerea ei. Olga și Artiom stăteau față în față pe canapeaua lor confortabilă, schimbând priviri. Olga simțea că tatăl ei se pregătește să spună ceva important și aștepta cu răbdare să-și adune gândurile. În cele din urmă, Andrei a suspinat și, privind în jos la mâinile sale, a început să vorbească. M-am gândit mult la asta. După accident, mă gândesc mereu că Dima ar putea rămâne singur. Vocea lui suna obosit,
de parcă nu dormise câteva nopți. Nu mai sunt tânăr, iar sănătatea mea. Ei bine, știți cum e. Tată, de ce încet din nou? Olga a încercat să zâmbească, dar zâmbetul ei a fost forțat. Te vom supraviețui cu toții, îți spun cu siguranță. Olga, vorbesc serios. Andrei și-a ridicat privirea spre fiica sa, iar în ochii lui era o atât de mare neliniște, încât i-a tăcut imediat. Știu că tu și Artiom aveți grijă de mine, dar nu vreau să fiu o povară. O povară? A intervenit Artiom, încruntându-se puțin. Ce spui, tată? Nu ești o povară, ești parte din familie. Punct. Mulțumesc. Artiom a dat Andrei din cap, dar a continuat să-și susțină punctul de vedere. Pur și simplu, dacă se întâmplă ceva, vreau ca Dima să rămână cu voi, să știe că are o familie, că nu este singur. Olga a suspinat și s-a uitat la soțul ei. Artiom a prins privirea ei și a ridicat umerii, ca și cum ar spune, decizia ți aparține. S-a întors din nou spre tatăl ei și i-a pus mâna pe a lui. Tată, ne-am gândit la asta de mult, a spus ea, simțind cum se încordează sub degetele ei. Eu și Artiom am vrut să-ți propunem să te muți cu noi. Ce? Andrei s-a îndreptat, de parcă nu ar fi crezut ce a auzit. Cu noi, a repetat Olga ferm. Avem o cameră. Și lui Dima îi place aici. Și vom fi aproape, dacă ai nevoie de ajutor. Nu crede că te vom închide, a adăugat Artiom, winking. Un om liber, cum se spune, într-un apartament liber. Andrei se uita la ei, neștiind ce să spună. Voia să refuze, dar în adâncul sufletului știa că au dreptate. Simțea că anii își spun cuvântul și a fi aproape de familie era cel mai bun lucru pe care îl putea face. Nu știu ce să spun, a murmurat el, plecându-și capul. Spune-i da, tată. Olga a zâmbit, strângându-i mâna. Și încetează să te mai frămânți cu gânduri despre viitor. Suntem familie. Vom face față împreună. Da, unde ai putea să te duci, a spus Artiom, zâmbind. Andrei a râs, scurt, dar sincer, iar pentru prima dată după mult timp, pe fața lui a apărut o umbră de ușurare. A simțit brusc cum o povară imensă se ridică de pe umerii lui. Bine, a spus el, zâmbind fiicei și soțului ei. Sunt de acord. Asta e grozav. Olga a aplaudat, ridicându-se de pe canapea. Atunci mâine ne ocupăm de asta. Tată, nici nu-ți poți imagina cât de bucuros va fi Dima. Asta e sigur, a confirmat Artiom. El întreabă de fiecare dată când poate rămâne la noi pentru totdeauna. Acum putem spune cu siguranță. În curând. Andrei se uita la ei, la unitatea lor, la disponibilitatea lor de a-l susține, în ciuda tuturor celor care s-au întâmplat între ei în trecut. Înțelegea că fac asta nu din milă, ci din dragoste, o dragoste adevărată și sinceră. Și în acel moment se simțea cel mai fericit om de pe pământ. Casa era cufundată în tăcere, întreruptă doar de scârțâitul rar al vechiului podea de lemn și de sfărăitul liniștit al micuțului Dima, așezat pe canapeaua lui preferată cu o carte despre aventurile piraților. Olga stătea în bucătărie, sortând corespondența, iar Artiom se ocupa de repararea unei roți vechi de bicicletă în colț. Toată această imagine calmă, aproape idilică, s-a prăbușit ca un castel de cărți când a sunat telefonul. Olga a sărit, a lăsat deoparte plicul și a ridicat rapid receptorul. Vocea doctorului era strictă și delicată, dar sensul spuselor a rezonat în inima ei. Andrei a murit de un atac de cord în spital. Nici măcar nu a apucat să le sune pe drum spre spital pentru a-i avertiza că se simte rău. Olga a lăsat receptorul să cadă, apoi a stat pur și simplu, fixându-se într-un punct, până când Artiom a sărit lângă ea, îngrijorat de fața ei palidă. Înmormântarea lui Andrei a fost liniștită, în cerc restrâns. Dima s-a comportat surprinzător de bine pentru un copil de vârsta lui, deși Olga a observat cum își șterge lacrimile în secret, încercând să pară matur. Ea și Artiom încercau să fie o sprijin solid pentru băiat, dar în fiecare seară, când ușile dormitorului lor se închideau, se îmbrățișau și plângeau în tăcere. În viața lor s-a creat un gol pe care nu putea fi umplut cu cuvinte sau fapte. Dar în acest gol, vocea responsabilității răsuna tot mai tare. Au trecut câteva săptămâni. Unul dintre cele mai dificile momente a fost necesitatea de a-i explica lui Dima ce se va întâmpla în continuare. Cum să-i spui unui copil care a pierdut deja mama, iar acum și tatăl? Dar Dima i-a surprins cu claritatea lui.
Când Olga a început cu grijă conversația, el a întrerupt-o, privindu-i direct în ochi. Știu, a spus el calm, deși vocea lui tremura. Acum nu mai am mamă și tată. Veți deveni noii mei părinți. Cuvintele băiatului au provocat în Olga un val de emoții, aproape că a izbucnit în lacrimi pe loc. A dat din cap, atrăgându-le spre ea, și a simțit cum el îi învăluie gâtul cu brațele sale subțiri, ascunzându-și fața pe umărul ei. Procesul de adoptare s-a dovedit a fi mai complicat decât se așteptau. Artiom, întotdeauna încrezător în abilitățile sale de afaceri, a încercat din răsputeri să se descurce cu hârtiile, dar chiar și răbdarea lui a ajuns la capăt. Nu înțeleg, se plângea el într-o seară, când stăteau amândoi la masă, înconjurați de documente. De ce pentru a deveni părintele unui copil trebuie să completezi hârtii o viață întreagă? Pentru că asta e birocrația, dragule, a răspuns Olga, obosită, frecându-și tâmplele. Dar ne vom descurca. Pentru Dima ne vom descurca. Și chiar s-au descurcat. După 3 luni, stând în biroul judecătorului, au auzit confirmarea oficială. Acum erau tutori oficiali. Băiatul stătea lângă ei în costumul lui cel mai bun, iar, auzind decizia, aproape că a sărit de bucurie. Acum sunt cu adevărat ai voștri? A întrebat el, privindu-i cu ochii mari. Ai fost întotdeauna al nostru, a zâmbit Olga, îmbrățișându-le. Viața a continuat în ritmul ei. Dima se obișnuia să-i numească mamă și tată, deși la început îi se părea puțin ciudat. Artiom a făcut tot posibilul să devină un tată bun pentru băiat. Împreună mergeau la pescuit, reparau jucării și chiar au construit odată un cuib pentru păsări, pe care Dima l-a agățat cu mândrie într-un copac din curte. Olga s-a ocupat de problemele școlare și l-a ajutat pe băiat cu temele, încercând să compenseze ceea ce a trebuit să îndure. Viața, oricum s-ar desfășura, își reamintește cu încăpățânare de sine. Pleacă cineva drag, apar fețe noi sau vechile revin brusc. Firele care leagă oamenii rămân. Uneori se încurcă într-un nod strâns, iar alteori par barele vizibile, dar niciodată nu se rup. Așa s-a întâmplat și în povestea Olgăii, Artiom și Dima. Totul s-a împletit într-o imagine uimitoare, în care a ieșit în evidență cel mai simplu și cel mai important: familia. Dima a devenit rapid o parte integrantă a vieții lor, integrându-se atât de natural, încât uneori Artiom și Olga uitau că el nu a fost întotdeauna cu ei. Dar uneori, mici amintiri despre pierdere totuși ieșeau la iveală. Odată, când Dima o ajută pe Olga să așeze farfuriile înainte de cină, a întrebat brusc: Mama, cum m-au iubit când eram atât de mic, dacă nu știam să fac nimic, nici să desenez, nici matematică? M-au iubit așa, pur și simplu? Olga s-a oprit, apoi a zâmbit și a aranjat cu grijă șervețelul de pe farfuria lui. Da, Dima, pur și simplu. Tata și mama te-au iubit din prima zi, așa cum te iubim. Băiatul a dat din cap, de parcă aceasta era răspunsul pe care l-aștepta. Artiom a contribuit și el la educația băiatului. Nu era un maestru al cuvintelor, dar în fapte nu avea rival. Odată, el și Dima au petrecut o zi întreagă în garaj, încercând să asambleze un model de avion vechi, pe care Artiom l-a găsit la un târg de vechituri. Știi că tatăl tău iubea și el să repare lucruri, a spus el brusc, dându-i băiatului o mică șurubelniță. Dima l-a privit cu interes. În ochii lui strălucea acea dorință de cunoaștere care întotdeauna îi animă pe copii. Adevărat? A făcut ceva pentru tine? Artiom a zâmbit. Odată mi-a reparat bicicleta veche, care părea complet inutilă. Dar după ce a trecut prin mâinile lui, a devenit mai bună decât nouă. Avea talent. Băiatul s-a gândit, apoi a declarat hotărât: atunci voi învăța și eu să repar totul, ca să se mândrească tata cu mine. Odată, întorcându-se de la pescuit, toți 3 s-au oprit pe un pod. Lumina de seară inunda râul, iar această imagine îți tăia respirația. Dima stătea între Olga și Artiom, ținându-le de mâini. A spus brusc: mi se pare că tatălui i-ar plăcea aici. Iubea apusurile. Olga a dat din cap, simțind un nod în gât, iar Artiom a strâns mai tare umărul băiatului. Îi plăcea foarte mult. Și știi ce? De fiecare dată când privești apusul, el îl vede împreună cu tine. Dima l-a privit serios, apoi a întors privirea spre Olga și ar plăcea că sunteți cu mine, pentru că voi sunteți adevărata mea familie. Atunci Olga a înțeles că moralul poveștii lor era cristal clar. Rudele nu sunt doar oameni legați prin sânge. Sunt cei care rămân alături când este greu.
Cei care învață să iubească, să ierte și să meargă mai departe. Indiferent de cum se desfășoară viața, legăturile adevărate rămân. Aici stă puterea lor.